Salutări tuturor, eu sunt Răzvan și bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta suntem alături de Alex. O să vă las canalul în descriere, să fiți siguri. Și astăzi am zis să facem o serie de Lumea Magnifică a lui Răzvan și Alex. Da, se aude, cred că se auzea și Răzvan, am o problemă. Nu știu, aici va fi camera abonaților și să vă zic că dacă vreți să apăreți pe acest, să zicem, perete, așa, vă rog să dați un like, să vă abonați dacă sunteți noi și să scrieți un comentariu fără înjurături sau jigniri și ceva despre noi și noi vă vom pune de perete. A, da, și mapa e a mea. Eu am Bine, nu e a mea, că eu am făcut-o cu el, am făcut tot ce e mai frumos. De fapt, el vrea să zică că el doar a... Da, și în rest am muncit amândoi. Da. Bă, veni unul și la mine. Alex, ajută-mă. Revin imediat, oameni buni. Am revenit, fraților, după ce ne-am chinuit atâta să o orăm. Păi și tu chestia asta aici din nou. Da, acum că am luat slaburi. Nu așa, așa. Așa, v-am zis. Vezi că tot eu te salvai. Și o să vă mai zic și la sfârșitul episodului ce mai trebuie, de fapt ce mai, nu ce mai trebuie. Dar să nu... Ce trebuie să faceți dacă vreți să apăreți pe perete? Mă duc iar la minat. Vezi că se ține unul după tine. Bă, Alex, categoria 1. Să nu fugi. Stai bă, că-i fac gaură. Mor și... Hai, omoară-mă, domnule. Omoară-mă, te rog frumos. Așa, fă-i gaură, fă-i. Fă-i bă, gaură, bă, mor. Așa. Stai să mă ridic. Bă, da, am și o întrebare așa mai retorică. Ce se întâmplă aici, bă? Ce se întâmplă aici? Că aici nu era așa. E sigur? Că aici nu era așa. Hai, suie-te. Așa, stai să da așa. Eu nu așa țin minte că era aici. Ce se întâmplă, domnul Alex? Explicați, te rog. Ce să se întâmple? Păi tu nu vezi ce e acolo. Și acolo am avut cel mai prețios și cel mai frumos. Nu mai știi ce am găsit. Nu înțeleg ce vrei să zici. Stați puțin, oameni buni. Am revenit, fraților, după ceartă. Acum doar o să facem și noi ceva. Nu o să în primul episod. Mâine vom face mai multe și mâine vom pune primul abonat pe perete. Și o să mai lungim această treabă. Să vă mai prezentăm unele din chestii. Aici e spawnul de găini. Bă, peretele, uitați să le arăți. Ba da, le-am arătat. Așa, hai. Așa, aici e camera noastră, iar aici am făcut o fermă, dar se pare că nu mai e nimic. Din cauza că nu au, nu știu ce, nu știu de ce nu stau sub pământ. Cred că e ceva și nu e. Pentru episodul acesta aș vrea să strângem în jur de 5 sau 10 like-uri, mai mult nu cer. Ce ai pus aici? Mâncare. Stai să-mi pun și eu. Stai să pun și eu asta. niște mâncare la cop. Ia mâncare de la cop. Că am pus să se trezească de mine. N-am mâncare, că tu pus așa eu. Dar trebuia să iei de acolo mâncarea. Că a făcut toată. Fraților, o să vă mai zic și la sfârșit. Bun, să vedem ce mai facem. Înainte să editezi videoclipul, Vezi de ce. să zici înainte să le editezi Ce să zic? videoclipul. Da, dar ce să zic? Ce zic? Ca să te învăț cum să pui canalul în descriere. Bine, nu canalul meu. Bine, canalul meu, dar un videoclip, știi, să-l pui în descriere. Da.
pe acel link să vă abonați. Adică la acest... Să vedem cât iron făcurăm 6 iron. Să-mi fac și eu ceva. Vreau să-mi fac ceva, dar nu mi-ajunge pentru o sabie. De fapt... Nu că am, doar că nu am pece, în băți. Păi bă, pentru armură. Am armură, tu nu te uiți pe mine. De diamond. Diamond? Nu vreau, că și așa nu-i bună. Bă, ta e mai bună decât asta. Vezi că tu să-i 6 diamante acolo. Eu-am făcut armură. Păi cu asta nu pot să fac nimic. Bine. Hai că-l pus aici. Da. L-am pus. Așa, vezi că eu am pus armură de diamond. Gata, fraților, am revenit. De fapt, nu că am revenit, că încă suntem în... Am revenit în videoclip, de fapt eram în videoclip, dar am dat să nu se audă ce ziceai. Dar nu mai ai încă și mai multe diamond-uri, că de asta am ajunge de-abia să fac botos. Ce să? Mai vrei să îți dau? Păi normal, că din astea nu mă ajunge să fac o pereche de botos, atât. Hai să spun. 16 aici. Da. Păi nu mi-ajunge să mai fac nimic, practic. Deci trebuie să mă duc la... În ăsta, chest. Nu mai pot să... Păi așa și... Fraților, să știți că nu l-am luat cu game mode. Acest videoclip va ține peste 15 minute, cam așa. Fiecare videoclip va ține... Noi îl găsirăm, oameni buni. Noi l-am găsit, oameni buni. Să nu credeți că l-am luat. M-am dus până la Bedrock aproape și am luat foarte mult și am găsit de la Bedrock de m-am săsat. Nu. Să pun și eu ce mai este în chest. Ia vezi, rezistă, că-ți dau pe de-asta. Reziști? Ia. Nu, aproape că nu rezist. Așa. Oameni buni, mâine vom posta un nou episod pe la, nu știu, așa, dacă vreți să vă apară o notificare. Poate facem cu Skyward. Nu. Da, poate astăzi. Astăzi o să... Dacă vreți să vă apară ce o să mai fac eu pe acest canal, vă rog să dați acolo pe butonul de abonare și pe acel clopoțel să fie umplut cu negru și cu niște linii așa pe jurul lui și așa o să vă apară notificările pe care o să le fac. De fapt, videoclipul. Mai pe scurt. Videoclipul ăsta vă mai ține puțin. Mâine voi posta altul, mâine e zi de școală. Alex, ce faci? Bă, ești invizibil. Nu sunt mă ce ai. Păi și eu de ce văzui pe cineva pe aici invizibil cu o săgeată în mână? Nu, pe afară. Nu pe afară, aici. Auzi, o explicație atunci. De ce am văzut pe cineva cu un arc în mână și invizibil, așa? Nu știu, dar eu l-am minat. Nu, mi-e frică. Bun, fraților. Vezi că eu să jos afară în fața porții acolo și minez. Fă și tu să nu mai fie ploaie. Păi nu trebuie să o fac, jucăm corect. Bine. Bun, și dacă ați vrea să jucați cu noi, vă las Facebook-ul meu în descriere, vorbim acolo, vă zic eu unde și ce și cum. Bă, da, gata, știu cine e, domnul Alex.
Și dacă Vino apar și uită-te. vă voi lăsa Facebook-ul meu, acolo vom vorbi și ce am vrut să vă mai spun, că și uitai. Da, se deschise ușa singură. Și văd niște bule care plutesc lângă mine. Alex? Vezi că eu sunt aici sus. Ia să vezi. Vino aici sus, bă. Stai că vin eu la tine. Da, ce vezi, mă? Da, și de ce ai fața invizibilă și nu se vede? Explicație, te rog. Păi așa vezi. Să nu se mai vadă nici fața, nici nimica? Da, nu aplicație. Ei, aplicație. Hai să mai da data, e poțiune. E poțiune. Hai, nu mai minți. E poțiune. Și vii după mine și stai foarte. Așa, fraților, episodul ăsta va mai ține încă 4 minute. O să vă mai zic de la sfârșit. Aha. Păi ți-am zis că e din Dar eu aia. mai vreau să-ți dau cu o săgeată fix în cap. Stai. Hai să ne culcăm. Hai să ne culcăm, bă, domnul. Domnul, hai să ne culcăm, bă. Hai să ne culcăm, Alex. Hai, mă, că mă pur. Gata, fraților, am salvat și noi. O să vă spun eu la sfârșit tot ce trebuie. Eu cred că mă duc la minat. Eu mă duc să lucrez. Acolo va fi până într-un timp camera abonaților. Că apoi am eu un loc lângă... Dacă o să avem mai mulți, o să facem și mai mare camera. Am făcut eu acolo pe unde am făcut scările alea. Mai știi că am eu plan ca să fac acolo. Asta toată eu am făcut-o, cred că vă place sau nu știu. Ce? Am încercat să fac să fie mai frumos un poduleț peste apă. Da, el l-a făcut ăla. Ăsta l-am făcut. Răzvan? Scările astea și sunt foarte mișto. Eu le-am făcut, fraților. Bravo. M-am inspirat de la un YouTuber. Stați puțin. M-am inspirat de la un YouTuber, adică Hai să Best dăm cu Norris. artificii. Pac! Mă duc. Pac, artificii. Da, am uitat că aici am găsit zi din ăsta, cum se numește, cărbune. Da, bă, da, cărbune. Hai să luăm. Doamne, doamne. Crezi că trebuie să facem baie? Nu l-am luat. Uitați pe care a făcut un fundal, bunica mea. Și episodul ăsta va fi puțin cam nașpa. Din păcate. Pentru că e primul și de-aia am vrut să vă zic și o să vă mai spun la final. De-abia 13 minute. Unde fugiți, bă? M-am dus pe Tu scurt deja acum. plecași, mă. Sper Vezi că mai luai niște Sper că vă cărponi. place seria. Sper că o să vă placă, de fapt, că încă nici n-am început-o. Da, și dacă ne urmăresc zombie pe aici, putem să fugim fain frumos. Și nu mai vine niciunul. Eu mă duc Pe sus. chestia asta făcută de el. Da, chestiile alea sunt făcute de mine. Va posta și el mâine Ce? episodul 1 de la el. Că la mine mâine voi posta episodul 2 și el episodul 1. Mâine e școală. Mamă, ce urăsc Bine, școala. eu am mai făcut azi videoclip și de asta nu vom mai posta. Da, pentru că am făcut mâine cu FIFA vom Mobile. posta, depinde cum vom posta mâine, pentru că mâine avem școală și nu știu cum va veni Alex de la școală, deci cred că mâine vom posta sau dacă nu, o să vă pun ceva pe Facebook în status. O să vă pun eu tot ce trebuie în descriere și mai vorbim că la un 15 minute gata. Așa, sper că v-a plăcut de vizionare,
v-am zis, lăsați un comentariu frumos dacă vreți, în comentarii dacă vreți să apăreți pe perete. Facebook-ul meu în descriere, băgați-vă acolo și noi ne vedem data viitoare. Abonați-vă la Alex